Tare. Bate vântul fungele, ce putem molitile, vântul din cape, boală iar e melul de foală, mama la ce te faci, bunicuțeară, tace tata, la rindea, iar e paptin pe-a mea. Moțuta e lemnele, eu aduc ciucelele, o fetiță tăia pui, iar eu un copac mă tui. Bravo. Cine l-a învățat? Baba! Singur am învățat. O fetiță de la pui. Hai, Eva, zi și tu. Are. Așa face fetița când dă la pui? Da.